Când vine vorba de gaming, te gândești la sisteme masive cu plăci video în SLI sau Crossfire, procesoare de ultimă generație, spațiu de stocare infinit și consum pe măsură, bineînțeles. Dar dacă te gândești la portabilitate, ai vrea un laptop de gaming cât mai bun, ce poate rula fără niciun fel de problemă ultimele titluri apărute sau cele pe care le îndrăgești cel mai mult. Ei bine, avem ceva pentru voi gamerii și nu numai. Salut! Eu sunt Madalin, iar acest video review este dedicat seriei Y700 de la Lenovo. Designul seriei Y700 pare a fi o combinație, scuzați-mi părerea, a mai multor modele construite de producători cu renume în domeniul laptopurilor de gaming. Știm că și Lenovo are o experiență în construcția laptopurilor de gaming, dar modelul de astăzi este scos din alte cărți. Dacă mi-aduc bine aminte, seria Y50, mai concret spus modelul Y5070, a fost foarte bine primit de gameri, atât din punct de vedere al designului, dar și din punct de vedere al hardware-ului și răcirii. Dar, pentru că există un dar, seria de față nu poate fi comparată sub nicio formă cu Y50. Toate modelele seriei Y700 sunt mai ușoare, mult mai bine gândite atunci când vorbim de design, cu ceva tentă futuristică, iar la interior au incluse componente de ultimă generație. Carcasa este foarte rezistentă și construită pe exterior din aluminiu și din plastic pe interior. Tastatura de tip AcuType este extrem de confortabilă și iluminată, iar trackpad-ul de dimensiuni mari dispune de posibilitate de click în orice zonă. Seria Y700 este disponibilă în site-ul PC Garage în 7 modele. Diferența dintre acestea poate fi dată de procesor, ce poate fi i5-6300HQ sau i7-6700HQ, cantitatea de memorie RAM ce poate fi de 8 sau 16 GB, DDR4 și spațiu de stocare. La acesta din urmă, putând alege între un model ce dispune de SSD de 256 sau 512 GB sau modele cu hard disk de 1 TB și o viteză de rotație a platanelor de 5400 rotații pe minut. Toate modelele din seria Y700 vin echipate cu plăci video dedicate produse de către Nvidia, modelul fiind GTX 960 cu 4 GB memorie dedicată. Modelul pe care l-avem pus la dispoziție de Lenovo pentru acest review dispune de un ecran de 15,6 inch cu panel IPS, o rezoluție Full HD, adică 1920x1080 pixeli și o suprafață a acestuia de tip anti-glare. La interior găsim procesorul i7-6700HQ, un veritabil quad-core ce rulează la 2,6 GHz și poate ajunge până la 3,5 GHz, 16 GB memorie RAM de tip DDR4 ce rulează la 2133 MHz, un SSD de 512 GB și nu în ultimul rând o placă video din partea Nvidia GTX 960 cu 4 GB memorie dedicată. Pe parte de porturi și conectivitate, toate modelele seriei Y700 dispun de un port USB 2.0, două porturi USB 3.0, un port HDMI, o ieșire audio de tip combo pentru căști și microfon și un port LAN de tip gigabit pentru conexiunea la internet prin cablu. Lenovo Y700 dispune și de un modul wireless de tip AC, transferul diverselor fișiere putându-se face și prin intermediul modulului Bluetooth versiune 4.0. Înainte de a încheia prezentarea hardware-ului, ar mai trebui menționat că în partea superioară a display-ului se regăsește o cameră de tip HD, foarte ok din punct de vedere al calității, Y700 venind echipat și cu un cititor de carduri de tip 4-in-1. Și gata! Acestea au fost specificațiile tehnice și câteva cuvinte legate de design. Haideți să-l punem la treabă! Iată rezultatele testelor ce au rulat pe Lenovo Y700.
Nu știu ce părere aveți voi despre această serie, dar eu am rămas plăcut impresionat și aș recomanda seria Y700 pentru gaming. Configurația hardware este una de excepție, aș putea spune, componentele fiind aproape de ultimă oră. Designul este unul ce atrage orice privire, iar autonomia bateriei este mai mult decât ok. Eu personal mi-aș dori să văd această serie echipată și cu o placă video mai puternică, un 970 sau un 980 de la Nvidia, cine știe, poate apare cumva cândva. Puteți achiziționa orice model din seria Lenovo Y700 din site-ul PC Garage, accesând linkul din descriere.